Hai putem Andrei ca să te filmezi pe tine. Vezi, Alexandru, nu scăpa. Vê. Vezi, Alexandru, ține acolo. Dar tu trebuia să vezi în față tot ăsta, da. Da, că o filmez eu. Așa, ia-o înapoi, ia-o înapoi, ți-am zis! Nu vreau pe acolo la poartă! Ia, dai drumul! Vezi, dar vezi cu șotul, Din față nu se vede. nu te grăi, da? Ia ușor! Ușor! Ce-ai făcut? Ușor sau tine? Gabi. Poți să mă opresc? Te las pe spate, stai mereu că te lași pe spate, te dai pe față. Băi, lasă omul ăla, da drumul ăsta. Cum te cheamă? Andreea. Zici ceau, ceau. Cau, cau. Cau, cau. Ia zi telefonul, ceau, ceau. Ceau, ceau. Ia zi un mic Ceau, ăsta. ceau, ceau. O, ce duci ăsta? Eu? Eu, campana. Gata. O, așa, și iau cu ce, da? Atâta că merge roarele, mă. Dă-te acolo, dă-te. Acum merge roarele. Nu te că jos, e! E bun, da, eu.